Bună ziua și bine ați venit pe canalul Tarot Adina. Haideți să vedem pentru ziua de luni, 4 octombrie, ce mesaje ar dori să vă transmită persoana noastră dragă în funcție de zodie. Și vom începe cu nativii zodiei Berbec. Să vedem ce planuri are persoana noastră dragă pentru ziua de luni, 4 octombrie. Extragem 3 mesaje. Pentru zodia Taur, 3 mesaje. Pentru zodia Gemeni, 3 mesaje de la persoana noastră dragă pentru dumneavoastră. Pentru zodia Rac, 3 mesaje. Pentru zodia Leu, 3 mesaje de la persoana dragă pentru dumneavoastră. Pentru zodia Fecioară, 3 mesaje. Pentru zodia Balanță, 3 mesaje. Pentru zodia Scorpion, 3 mesaje. De la persoana noastră dragă pentru dumneavoastră. Pentru zodia Săgetător, 3 mesaje de la persoana noastră dragă pentru dumneavoastră. Pentru zodia Capricorn, 3 mesaje. Pentru zodia Vărsător, 3 mesaje. Și pentru zodia Pești, 3 mesaje la persoana noastră dragă pentru dumneavoastră. Și haideți să vedem pentru ziua de luni, 4 octombrie, ce planuri are persoana dumneavoastră dragă în legătură cu relația cu dumneavoastră. Începem cu zodia Berbec. Primul mesaj. Ești persoana potrivită la momentul nepotrivit. Poate se află momentan în altă relație. Nimeni nu mă cunoaște mai bine ca tine. Simte că dumneavoastră îl înțelegeți foarte bine. Poate că sunteți și o foarte bună prietenă. Te pot avea oricând îmi doresc. Deci este și un pic arogantă această persoană. Se gândește că dumneavoastră sunteți tot timpul acolo pentru dânsa. Și oricând vă contactează, dumneavoastră răspundeți prezent, dar este posibil să se înșele și probabil că dumneavoastră nu faceți acest lucru. A văzut că țineți foarte mult la această persoană și atunci se gândește că atunci când dorește să fie cu dumneavoastră și să-și petreacă mai mult timp cu dumneavoastră, dumneavoastră nu o veți refuza. Dar totul are o limită. Probabil că la un moment dat îi veți spune nu. Haideți să vedem pentru zodia Taur ce mesaje avem. Am fost și eu rănit când ne-am despărțit. Deci dacă sunteți separați, persoana noastră dragă suferă și îi pare rău că v-ați despărțit. Trebuie să încerci să te calmezi, nu voi accepta să te enervezi. Poate chiar dumneavoastră i-ați spus că nu mai suportați să nu vă acorde atenție și că vreți să vă despărțiți, dar această persoană nu admite acest lucru. Mi-am creat probleme. Deci recunoaște că singură și-a creat probleme această persoană, iar dacă și le-a creat, probabil că acum se concentrează pe rezolvarea acestor probleme. Și de aceea nu vă poate acorda timpul și atenția pe care le doriți. Și vă roagă să aveți răbdare până când le rezolvă ca să se poată îndrepta spre dumneavoastră. Haideți să vedem la zodia Gemeni. Nu pot să te scot din mintea mea. Vreau să ne căsătorim. Aștept un semn de la tine.
Se pare că ar dori o reconciliere această persoană cu dumneavoastră, dar nu știe dacă dumneavoastră mai sunteți dispuși să vă împăcați cu această persoană și poate că în ziua de luni așteaptă un telefon de la dumneavoastră în speranța că ajungeți să vă împăcați și să o luați de la capăt. Acum depinde și de dumneavoastră dacă vă mai doriți acest lucru. Haideți să vedem pentru zodia Rac. Nu voi mai greși de data aceasta, dar se pare că și la zodia Rac persoana dragă așteaptă să o contactați dumneavoastră pentru că știe că a greșit și nu știe dacă dumneavoastră ați iertat-o. Îmi tratez rând din trecut. Deci vă roagă să aveți răbdare cu dânsa până când își tratează rănile din trecut și apoi să aibă timp și să vă acorde atenție. Mă simt blocat. Poate se simte blocat într-o relație care nu îi aduce fericirea. Poate chiar această persoană cu care este l-a rănit, dar poate chiar i-a acordat mai multă atenție acestei persoane și se pare că spune că nu va mai greși de data aceasta dacă vă veți împăca, dar acum rămâne de văzut. Din moment ce se simte blocat, probabil că blocat în această relație în care se află, nu știu cât timp va avea la dispoziție pentru a petrece cu dumneavoastră. Acum rămâne de văzut. Haideți să vedem pentru zodia Leu. Tu îmi vindești sufletul. Dacă ai ieșit de curând dintr-o relație în care a fost rănită această persoană alături de dumneavoastră, simte că se poate vindeca. Îmi pare rău că nu ți-am oferit atenția pe care o meriți. Nu îmi place noua ta versiune. Poate pentru că nu v-a acordat atenția pe care o meritați, dumneavoastră ați devenit mai rece, mai distantă față de această persoană. Și acum acestei persoane nu îi place noua dumneavoastră versiune, mai ales că era obișnuită ca dumneavoastră să fiți mereu alături de dânsa și să încercați să o înțelegeți și s-o ajuta să se vindece de rănile din trecut. Probabil că în cazul în care sunteți separați, așteaptă de la dumneavoastră un semn, pentru că știe că v-a greșit, că nu v-a oferit atenția pe care o meritați, dar nici nu îndrăznește să facă un pas către dumneavoastră momentan. Haideți să vedem pentru zodia Fecioară. Primul mesaj. Îți mai amintești de ultima noastră întâlnire? Deci această persoană dragă a dumneavoastră este nostalgică și ar dori să petreacă mai mult timp în compania dumneavoastră. Vreau să te cunosc mai bine, iată, să petreacă mai mult timp în compania noastră pentru a vă cunoaște mai bine. Știu că ți este greu să ai încredere în mine. Deci vă roagă să aveți încredere în dânsa, că ține la dumneavoastră și se pare că are de gând să construiască o relație de durată de viitor. E posibil ca luni să vă contacteze, să vă invite la o întâlnire pentru că este nostalgică. Se gândește cu drag la ultima noastră întâlnire și ar dori să repete această experiență alături de dumneavoastră. Haideți să vedem la zodia Balanță. Nu îmi doresc să ne despărțim. Deci dacă dumneavoastră ați simțit această persoană că este mai distantă față de dumneavoastră, că poate nu vă acordă destulă atenție, atunci poate v-ați gândit că vrea să se despartă dumneavoastră, dar nu este adevărat. Nu dorește să se despartă. Am păstrat mesajele primite de la tine. Deci este și nostalgică și recitește mesajele primite de la noastră, le recitește cu drag. Deocamdată trebuie să plec. Probabil că are anumite probleme de rezolvat deocamdată.
E posibil ca în ziua de luni să se concentreze pe aceste probleme personale pe care le are, dar nu trebuie să vă faceți griji, pentru că nu-și dorește să se despartă de dumneavoastră, doar că are ceva urgent de rezolvat. Deci nu trebuie să vă faceți griji că s-ar gândi la despărțire. Haideți să vedem pentru zodia Scorpion. Ești tot ce îmi doresc. Ești irezistibilă. Ai fost cel mai bun lucru din viața mea. Deci dacă sunteți separați, cu siguranță se simte foarte atrasă de dumneavoastră această persoană. Este posibil să vă contacteze și să dorească să se întâlnească cu dumneavoastră, pentru că, iată, sunteți tot ceea ce își dorește această persoană și este dor de dumneavoastră. Să vedem pentru zodia Săgetător. Nu pot să-mi iert faptul că nu te-am ales pe tine. Ești magică. Te rog, nu renunța la mine. Deci dacă dumneavoastră v-ați distanțat de această persoană pentru că nu v-a acordat suficientă atenție, poate chiar a ales pe altcineva, să știți că acum a realizat ce a pierdut, vă consideră magică și speră să îl iertați și să acceptați să vă împăcați cu această persoană. Deci, de asemenea, și în cazul dumneavoastră, e posibil să vă contacteze și să încerce să discute cu dumneavoastră, speră să o ascultați pe această persoană, să vedeți ce argumente are pentru a avea un nou început cu dânsa. Acum depinde dacă vă doriți și dumneavoastră acest lucru. Haideți să vedem la zodia Capricorn. Te simt lângă mine chiar dacă nu suntem împreună. Te urmăresc pe rețelele de socializare. Deci este un pic geloasă și posesivă această persoană. Uită pe rețelele noastre de socializare să vadă dacă nu cumva aveți noi prieteni, dacă nu v-ați găsit deja pe altcineva, în cazul în care sunteți separați. Sunt descurajat de obstacolele din calea noastră. Poate că și persoana dragă are pe cineva și atunci se gândește că va fi mai greu ca să fie împreună cu dumneavoastră, dar este dor de dumneavoastră, se gândește la dumneavoastră în permanență și este posibil să vă contacteze în ziua de luni pentru a încerca să găsiți o soluție la obstacolele care sunt în calea noastră și pentru a le depăși. Haideți să vedem la zodia Vărsător. Sunt influențat de prieteni și de familie. Sunt implicat în altă relație. Nu credeam că o să mă simt vreodată atât de vulnerabil. Da, deci s-a orientat probabil către altcineva, fiind influențat de prieteni și de familie și acum îi pare rău, suferă. Situația este incertă aici, pentru că dacă se va lăsa în continuare influențat de prieteni și de familie, va fi mai greu să găsească o cale către dumneavoastră pentru a fi împreună. Acum depinde, prin comunicare e posibil să ajungeți să găsiți o soluție pentru a ajunge să fiți împreună. Haideți să vedem la pești. Hai să mergem într-o excursie. Mă întreb uneori dacă îți pasă de mine. Știu că tu ești jumătatea mea. Deci persoana dragă ține la dumneavoastră foarte mult, chiar are de gând să vă invite, iată, să aveți o întâlnire, să petreceți mai mult timp împreună, dar nu este sigură dacă dumneavoastră mai țineți la dânsă. Deci trebuie să vă exprimați sentimentele față de această persoană dragă, pentru că deja nu știe ce să mai creadă. Dânsa crede și simte că sunteți jumătatea ei, dar se întreabă dacă mai țineți la dânsa. Deci mâine ar fi bine să
o contactați pe această persoană și să-i transmiteți, în cazul în care mai aveți sentimente pentru dânsa, că o iubiți și dacă v-a făcut o invitație de a merge într-o excursie, ar fi bine să nu o refuzați și să mergeți împreună, să petreceți timp de calitate împreună. Eu vă doresc tuturor zodiilor multă iubire, înțelegere, armonie și vă aștept cu drag pe viitor. La revedere!